De ce râzi ca prostul în târg? Eu nu înțeleg. E, mă rog, asta pentru asta mulțumit nu trebuie. Păi și stai o secundă. Om bun, ce vrei tu? De asta spus că nu te rupi să numai ce mă să întrerup. Omule, tu ești vicepreședinte de Parlament, tu ești un om normal la cap, ce cu tine? Eu da, dumneavoastră nu știu. Vă rog frumos, nu Dar nu e normal așa, stai personal, că nu este nimic. Personal, dar ce are Iuri Roșca? Cum? Eu nu înțeleg, ce are Roșca? că socialismul se băteau cu cine pe asta. Eu v-am făcut un exemplu de populism clasic în politica moldovenească. Care populism clasic? Da, un demagog clasic în politica moldovenească. Nu sunteți de acord? Și ce are el cu mine? Eu v-am spus care și cu dumneavoastră. Deci, Asta e început de campanie electorală, să ne așteptăm la asta în electorală? Este foarte, foarte normal, foarte corect. În primul rând ai spus minciună că Andrei și-a cumpărat mașina în campanie electorală. El și-a vândut o mașină care a avut-o și a cumpărat-o mult, mult mai înainte. Deci ești un minciunos notoriu. Ești un minciunos notoriu. Înțelegi?